Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit. Ioana Șelner este numele meu și în această după-amiază o să discutăm despre excelența în afaceri. Alături de mine se află domnul președinte al Valvis Holding, domnul Valvis Ioanis, avem același nume, doar că la masculin sau feminin. Este vicepreședintele Consiliului Investitorilor Străini și decanul bordului, fiind unul dintre cei mai vechi membri în... Cel mai vechi. Cel mai vechi. Cel mai vechi. Bine ați venit! Bine v-am găsit, domnule Șelner. Vreau să vă întreb, cu siguranță sunt mulți care încă au această curiozitate. De ce ați ales business-uri în România? Era în anul 92. Eram trimis ca un inginer consultant pentru operațiune în domeniul uleiurilor comestibile și întocmam un business plan pentru contul unei societăți internaționale din Elveția, Geneva. Atunci am identificat, cum îl spunem astăzi și toată lumea înțelege, un business opportunity. Și de acolo a pornit totul. Și era un moment psihologic destul de important în viața mea să trec de la relația de dependență cu cine, mandatorul meu, și să mă duc pe contul meu, cu riscul meu și cu ce capital puteam atunci să economisez până atunci, împreună cu partenerii mei. Deci, practic, eram un consumator foarte, cum să numesc, desăvârșit de ape. Beam toate tipuri de ape la Geneva. Și minerale, și acidulate, și plate. Și de acolo a început, sau acela a fost startul apei Carpatica? Nu, stimate doamne. Înainte de Aqua Carpatica am făcut și alt brand. Dorna. Dorna, da, exact. Eu am rămas cu Aqua Carpatica pentru că o avem acum pe masă și este unul dintre brandurile pe care le-ați dus inclusiv în state. Este a doua fata mea. Prima l-am casatorit, a plecat din casa, s-a dus cu un alt conglomerat internațional. Acum avem Aqua Carpatica și încercăm să facem excelența cu ea. Cum faceți acest lucru? Care sunt pașii pe care i-ați urmat încât ați ajuns la acest succes cu Aqua Carpatica? Este un produs al industriei alimentare. Nu este commodity, nu este un produs financiar derivat. Este un domeniu unde noțiunea de branding și de marketing este foarte importantă. Și una din premisele de bază pentru succes la domeniul branding este să identifici înainte să începi cu mare câmp de informațiile și de expertiză în domeniu, să identifici o proprietate care practic se constituie un unique sales proposal, un element diferențiator în românește. La toate operațiunile pe care am făcut și când am făcut produsele lactate biologice și când am hotărât să investesc la vinurile de Sâmburești și la cazul lui Aqua Carpatica, exista un element diferențiator de foarte înaltă calitate care practic constituie baza fundamentală a succesului. Orice capacitate de comunicare ai, orice colectiv competent dispui, orice bani poți să pui în publicitatea, dacă nu ai ceva intrinsec pe spate, o esență de valoare, nu cred că poți să obții un succes sustenabil. Deci poți să faci un flash, poți să faci un tun, dar în niciun caz un succes sustenabil. Și elementul diferențiator asta am vrut să vă întreb. Este că, într-adevăr, Aqua Carpatica natural acidulată este singura apă din lume
fere un poluant care este factor major al poluării, adică fere nitrații. Nitrații folosiți masiv în agricultura, pe bun pentru o bună hrană pentru plante, dar pentru omul este un element toxic, este un oxidant puternic, este o substanță nedezirabilă în buna limba romană. Pentru că trecem de la apă la vin și dumneavoastră ați menționat mai devreme vinurile sâmburești, sunt două business-uri care au ajuns să fie niște branduri extrem de cunoscute. Dumneavoastră ați reușit să transformați orice business pe care l-ați dezvoltat într-un succes. Cum faceți asta? Pentru că, cu siguranță, sunt mulți antreprenori care zic vreau și eu o afacere de succes, dar nu știu de unde să o apuc, nu știu cum să pornesc. Unul a zis că este elementul diferențiator. Un alt element care v-a adus succesul. Al doilea este să dai un vizual la această calitate. Deci trebuie o forță creativă care face un pachet întreg. Un cadou poate să fie cadou la interior, dar trebuie să arate că este un cadou. Deci trebuie să fie și ambalajul, pachetul, culorile. Frumos. Packaging. Trebuie să poți să comunici. Deci design al lui packaging este extrem de important. Pentru că reflectă. Lumea este foarte încărcată astăzi, știți? Cu multe probleme. De serviciu, de familie, financiare, de program, unde fac, cum trec, cum închidem luna, unde mergem. Anxietatea este multă. Dacă nu reușești între acest peisaj așa saturat de probleme și de informații, să spui, alo, aici sunt eu, sunt puțin diferit, scoți capul de la turmă, da? Și spui, am eu ceva special. Faci un mic flash și spui, ia degustă-mă și pe mine. Deci această percepția vizuală sau chiar conceptuală, se găsește o frază care este atragătoare, să comunici, să ai capacitatea să comunici valorile tale. Degeaba ai cel mai unic diamant din lume în numele acestui izvor, dacă nu s-a băgat un buget, să extragi valorile, bineînțeles, întotdeauna cu transparență, cu adevăr, întotdeauna cu respect al consumatorului și acest adevăr unic, element diferențiator, se poate să-l comunici în termene simple, clare, frumoase, transparente, cristaline. Deci ai un element diferențiator unic, deosebit, ai un packaging, ai și o strategie de comunicare și ultimul punct, rămâi sensibil la mesajele care îți dai înapoi publicul. Branding se făcea pe timpul lui advertising anii 50-60, mare corporația, asta e mesajul meu, te bombardez cu televiziunea, nimic nu venea în spate, nimic se făcea în interacție. Feedback înapoi. Feedback înapoi nu exista. Astăzi nu poți să nu ai feedback, nu poți să nu fii atent la ce dialogurile se fac, care sunt preocupările, ce îți spune lumea via website-ul, Facebook-ul, social media, care sunt întrebările care faci către public, ce îți dai înapoi cu un focus group, un expert în analiza focus group. Deci, aceste elemente sunt importante și, la sfârșitul sfârșitului, se face o gospodărie în cash flow, pentru că sunt societățile care au început cu o sumă de capital destul de importantă, dar n-au știut să regleze cât se apasă pe working capital, pe capital de lucru. Și anumite societățile care au avut merit și au avut o extindere uriașă, au pierdut cam socotelele la nivel de capital de lucru, deci trebuie să fie și un bun gospodar la trezoreria ta. The first video is about Mr. Valdez Ioannis. What he talks about is importance to find a business opportunity.
and also the idea that you need to support your product in order to sustain it. So then you could avoid to find a one-hit success. He also talks about making the product attractive and unique. Creation force is what he calls something simple and attractive to create a first impression of you need to try this product. Mr. Valvi's example is in his presentation is his own idea called Carpetis water, and what makes this water unique is that it's the only water in the world without polluted ingredients such as nitrates.